Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou joc pe canal. Jocul se numește Easy Create Proterii. Cred că așa se numește. Bun, hai să începem. Și da, în jocul ăsta, mai exact tot ce se face, să construiești vaze, să faci bani și, nu știu dacă am spus corect, vezi sau vaze, habar nu. Și să faci bani și să-ți cumperi mai multe culori, să le desenezi. Adică să ai materiale. Bun. Ok. Da, cel puțin cred că așa ar trebui să fie frumos. L-am luat pe ăla care costă bani, pentru că ăla care costă bani este bine, eu nu l-am luat cu bani, l-am luat de pe Aptoid. Dar ăla care costă cu bani este mai bun, are mai multe materiale. Dar de ce nu se întoarce? Așa. Ok. Da, am mai jucat odată aici cu o vază și am făcut singur. Să văd cât nu chiar una, am mai făcut încă una. Și mi-am de vândut încă una. Și după trebuie să-mi cumpăr repede o, mai ales. Să-mi cumpăr repede o cu mai culoare. Cred că 20 costă. Turcoaz. Da, sincer, turcoaz e mai deschis. Așa. Bun. Este seară și cred că s-ar putea să vorbesc ciudat. Adică să nu am aceeași voce când filmez ziua. Pentru că toate videoclipurile care le-am filmat și le-am pus pe YouTube, le-am filmat ziua. Ce mă, gâtul ăsta? Ok. Da. Bun, și cer scuze că am mai postat de mult, dar toată lumea intră peste mine și nu mă deranjează și nu puteți pune clipul ăla pe YouTube. Și nu-mi place mie. Ok, n-am nimic la ornamente. Ce am intrat aici? La culoare bun. Ok. Nu sunt prea bun la desenat, la designul astea, la faza asta, dar încerc și o să fac aici ceva, nu? Pentru că de-aia am luat jocul să încerc. Și dacă îmi place, îl continui. Bine, trebuie să vă placă și vouă, nu numai mie. Ok. Iar acum mai fac aici cu puțin galben și puțin turcoaz, așa frumos. Gata, stai așa. Nu trebuie să am nicio mică greșeală, nici o parte necolorată în afară de aia de jos, care nu pot să colorez nu știu ce. Ok. 38. 48. Bă, hai să ne luăm, cred că, da, 4 culori mai pot să-mi iau. 8. Bă, nu, 5, să vedem cât mai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Păi bun.
Astea sunt toate culorile de bază, negru nu-mi trebuie. Ok, da, hai să facem acum o vază. Materialul ăsta, ce naiba e? Oh, lutul, mă gândesc, oare pot să fac și din piatră? Sau ceva, că înainte să încep jocul am intrat la aia și... What the fuck? Ce se întâmplă? Se blochează. Ok, se băguiește, ce naiba are. Acum să construiesc. Să formez aici chestiile astea, nu mă sunt în Minecraft să construiesc. Chiar să construiesc așa ceva în Minecraft. Ok, hai să desenăm. Motocicletele la ora asta. La 12 noapte. Nu. Facem așa cu toate culorile frumos. Nu știu cât e dat pe vaza asta. Da, lăsați în comentarii la ce minut, de exemplu, la minutul 2, ce a părut vaza și câți bani am dat. Sunt foarte curios. Da. În sfârșit. Ceva mai. E aici la material. Cât costă astea. Vreau să-mi iau piatra asta, de exemplu, să fac o fază din piatră. Mi-mi trebuie. Care e cea mai tare din care de aici? Una de asta. Gata. Nu știu, e foarte greu. Mă gândeam să-mi iau un microfon, să filmez cu microfonul, dar este foarte greu. Adică, de exemplu, eu vreau să filmez la ora asta, la 12 noaptea. Uitați, 12 noaptea și n-am timp să le montez, că mi-a până la 2 noapte, de exemplu. Adică mi-a 2 ore, că nu știu să le montez, nu am... Asta așa, dacă mi iau un microfon și e nou. Și mai bine zic să nu mă complic și folosesc microfonul ăsta de aici, adică să dau ăsta mai încet. Ok. Nu știu dacă o să mai filmez un video de Minecraft. Să sper că mai pot să filmez încă un video de Minecraft dacă nu mi-a somn în timpul videoclipului. Că se mai întâmplă asta. Am uitat să o colorez. What the fuck, am uitat să o colorez. De ce este așa prost? Wow, de când filmez s-au trecut așa repede. Na. Vom
Cam atât cu acest episod, cam scurt de 10 minute. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!